Prieteni, am găsit focile, am venit la capătul lumii pentru asta. Iau câte 50.000, 60.000 de dolari credit și pleacă din Noua Zeelandă. Pleacă definitiv, bănuiesc. Pleacă definitiv și nu se consideră infracțiune. Trebuie să fiu atent pentru că nu le vezi, tocmai m-am speriat de una, era să calc pe ea. Poți să conduci și să ai sticla de bere cu tine, te oprește poliția, nu-ți face nimic. La mașini nu suntem obligați să avem asigurare. Armele sunt ieftine. A venit mielul, arată foarte, foarte bine. Deci se încasează pentru 2 copii și casă până la 3.500 dolari pe lună, de exemplu. Priviți-l pe acesta, sunt doi de fapt, un cuplu, două frumuseți, se ascund între pietre, au cuiburile aici. Este o pensie universală. Indiferent de cât ai lucrat sau? Indiferent de cât ai lucrat. 1.500 și ceva pe săptămână, ăștia sunt banii, nu contează că ai fost prim-ministru sau ai fost vagabond. Cel mai ieftin din toată lumea. Nicăieri în lume nu găsiți așa ieftin ca aici. Închisorile sunt ca un fel de hotele de lux. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați revenit în țară. De această dată ieșim, suntem tot la fermă, la ferma lui Remus. Mergem să vizităm împrejurimile. Unde mergem, ce vedem? Mergem către Moeraki. Mi-ai promis că o să vedem ceva frumos acolo. Dacă nu vine furtuna sau vremea proastă, avem noroc să vedem multe foci și două feluri de pinguini. Două feluri. Da. O să fie foarte interesant, așa că rămâneți aproape. Iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați să vă lăsați părerile în comentarii. Haideți să mergem, îl luăm și pe el pentru că văd că se agită, vede că plecăm și... avem nevoie de paznici. Da, trebuie să rămână cineva aici în urmă la fermă. Da, uite. Joy este cu noi, este deja în mașină, o așteptăm pe Andreea, ne-am pregătit, este ceva mai răcoare astăzi. Foarte răcoare. Da. Foarte răcoare. Față de ieri, lucrurile s-au schimbat. Haideți la drum. Au vândut bisericile? Bisericile se vând că nu mai rentează să le întrețină. Nu mai sunt oameni să meargă la biserică, sunt părăsite efectiv. Și cine le cumpără? Le cumpără oameni particulari. Le transformă în altceva sau? Unii fac restaurante, alții locuiesc în ele, alții, uite, fermă de blueberry, de afine. Deci le redirecționează în alte scopuri. Oamenii ce zic? Comunitatea ce spune când vede că biserica nu mai e biserică? Religia e pe cale de dispariție. În orașele mari sunt niște biserici care se mai mențin alea vechi, unde mai merg oameni de Paște și cam atât. În rest, bisericii noi apărute, biserici în ghilimele, că nu opreau cu Dumnezeu nimica, mai mult de să-i facă bucuroși pe oameni, să cânte, să distreze și așa ceva, nu de religie. Da, pentru tineret e bine, că altfel o iau pe happy pills forever. Dar chiar ne spunea aseară, aici în Noua Zeelandă este o mare problemă cu depresia și tinerii, mai ales în rândul tinerilor, din păcate. Un mare procent din tineri sunt rupți social de ceilalți de vârsta lor, pentru că petrec prea mult timp, bănuiesc, pe social media, pe telefoane, efectiv s-au rupt de societate, nu ies din casă, nu fac activități sportive de grup, nu se văd cu prieteni, la școală nu prea merg, școala, altă poveste, este un dezastru. Da? Da. Deci școala în Noua Zeelandă este clasată pe ultimele din lume. Și cât învață copiii, dacă ar fi să dea un examen pe capacități. Sunt și licee private, dar aceeași treabă. Nu contează că părinții plătesc bani, iar nivelul e foarte scăzut. În schimb, facultățile sunt mai bune, dar nu mulțime la facultate și pentru că costă, trebuie să plătească din buzunar, se cerne mult. Când ajungi să înveți că ești obligat să înveți, că altfel pierzi banii, atunci înveți. Și tineretul în depresie puternică din cauza, eu spun și familiei, pentru că sunt puține familii care nu se destramă, de exemplu. Deci Da. rata divorțului e foarte mare în Noua Zeelandă, că căsătoria în sine nici nu mai este la modă, deci oamenii nu se mai căsătoresc, trăiesc împreună ca și
parteneri și ajunge, pentru că legislația nu acordă nicio facilitate dacă ești căsătorit sau nu, sau dacă ești partener. Dacă ești căsătorit sau partener, absolut aceleași drepturi. Drepturi. Da. Am înțeles. Deci nu încurajează căsătoria. Nu. Din contră, absolut din contră. Dacă ești necăsătorit și ai copii ca și mamă, statul îți dă bani să îți plătească chiria 100%, indiferent în ce zonă stai. Nu-ți dă ție în mână, îi dă la cei care dețin casele și Cei care ți închiriază. Da, care închiriază, și ceea ce e bine, că nu poate să consume banii mamele. Și în plus, este alocație pentru copii, care e destul de mare, dar trebuie să nu aibă părinte, să nu aibă tată. Dacă e tată declarat, își pierde drepturile astea. Să fie divorțată pe bune. Da, să fie divorțată sau cu tată necunoscut. Dacă ești mamă singură, divorțată, ai copii, ajutor puternic de la stat. Da, stai gratis cum ar veni. În chirie, dar nu plătești niciodată chirie. Deci se încasează pentru 2 copii și casă până la $3.500 pe lună, de exemplu, dacă stă într-o zonă bună. În felul acesta statul nu încurajează, între ghilimele, divorțul. Adică suntem căsătoriți, divorțăm, tu primești, ca mamă, primești chiria să locuiești gratis. Noi suntem încă împreună, dar nu suntem oficial. Nu funcționează așa, nu fac mulți așa. Da, într-un fel da, dar demografic este un mod de a crește populația și de a susține pe cei care fac copii, indiferent. Ca să primești, ca să ai parte de aceste facilități, trebuie să ai copii. Da. Dacă nu ai copii și ai divorțat, am înțeles. Și ca și țară pe ansamblu, e bine să fie copii mai mulți. Să susțină, să crească cu tineretul, să își permite să plătească pentru cei bătrâni. Da, dar pe de altă parte, pentru copii e bine să crească într-o familie, nu separat. Se ajunge la depresie și ajungi pe happy pill, cum spuneai mai devreme. Exact. E mai bine într-o familie, 100%, dar să fii pe happy pill este ceva normal. Deci normal, la școală, doctorii prescriu rapid happy pill când cineva este așa un pic supărat și îi pune capul jos. Și într-adevăr le place la tineret, că îi face happy. Și stau pe happy pill câte 10-15 ani. Păi da, dar mă gândesc, nu ar fi mai ok să le recomande un psiholog sau un alt fel de ajutor, nu direct medicamente? Efectiv, nu există aici psihologi să trateze copii. Nu se întâmplă așa ceva, decât dacă ajung copiii să facă probleme sociale majore. Da, cu poliția și așa, dar psihologi pentru copii, nu. Nici pentru adulți. Foarte rar. Noua Zeelandă e o țară destul de unică în multe puncte de vedere. De exemplu, social, rar când vezi, eu n-am văzut în viața mea în oraș unde sunt, cerșetori sau oameni fără homeless, fără casă. Nu există. Poți să mergi pe stradă în orice zi, la orice oră, altceva nu vezi. Pentru că, uite, este un sistem social care, chiar dacă omul e prăpădit și nu face nimic, tot îl ajută. Da? Am înțeles. Tot îl ajută și nu lasă să moară de foame, să ajungă la cerșit. A doua la mână, închisorile sunt ca un fel de hotele de lux. Mulți din populația locală, băștinașii, sunt cei mai 80% din infracțiuni fac în țara asta. Și pentru foarte mulți este o normă chiar sunt mândri dacă au trecut și au făcut pârnaie, închisoare, da. Și condițiile acolo sunt excepționale, de se simt foarte bine, se simt ca în familie, de-abia așteaptă să intre din nou mulți dintre ei. Dar asta nu e tocmai bine, adică închisoarea ar trebui au condiții mai bune, mult mai bune ca acasă. Deci gândește-te, au mâncare 3 ori pe zi caldă, au cazare cu căldură în cameră, au televizoare în fiecare cameră, au sporturi, au bibliotecă, au chestii sociale, învață meserii. Deci este ca o mică colectivitate acolo
înțelegi, ca un mic oraș. Da, se creează o comunitate. Exact, să cunosc unii pe alții și să simt bine. Da, e ciudat să te simți bine în închisoare și Da. să vrei să ajungi acolo. Adică. Da. Altă chestie interesantă în Noua Zeelandă, da, uite, mai spun ceva, pensia, da, este o pensie universală. Nu trebuie să lucrezi toată viața. După 50 de ani, dacă lucrezi după 50 de ani, ajunge ca să iei pensie. Indiferent de cât ai lucrat? Sau? Indiferent de cât ai lucrat. Nu, trebuie să lucrezi parcă 7 ani minim. 7 ani de zile? Între 50 de ani și vârsta de pensionare, care acum e la 67 de ani, Da. dar trebuie să ai lucrat de 7 ani lucrată și iei pensie. Pensia cum este? Este aceeași. Chiar dacă ai lucrat 7, chiar dacă ai lucrat 30? Nu contează ce venit ai avut, nu contează ce meserie ai avut. Ei exact aceiași bani. Aceeași pensie. 1500 și ceva pe săptămână, ăștia sunt banii, nu contează că ai fost prim-ministru sau ai fost vagabond. $6.000 australieni, undeva la 3.000 de euro pe lună. Nu știu exact, dar uite, în filmul că l-am făcut înainte am spus exact și avocatul a dat detalii despre pensie în numere. Dar sunt niște mici diferențe dacă ești singur sau ești cu un partener. Dacă ești singur, e un pic mai multă alocația, că ai cheltuieli mai mari. Când ești cu partener și are și el pensie, este un pic mai mică, dar 10%, nu este foarte puțin. Da. Dar ideea este că este pensie universală la fel, fără diferențe în funcție de salariu. Asta e pensie de stat. Dacă tu vrei să-ți plătești o pensie privată, da, e complet altă poveste, depinde da. cât plătești și așa mai departe, depinde cum o mers fondul de investiții în care ți-ai pus tu banii. No. Dar pensia de stat este la fel, e universală. Sistemul medical e gratuit. Sistemul medical e gratuit și școala, da și nu. Facultatea, școala e gratuită 100%, dar facultatea nu. Facultatea nu. Acolo costă. Facultatea nu și pentru facultate, mare parte iau credit cu dobândă foarte, foarte mică, cam jumate din cât este official cash rate, rata oficială de la Banca Națională, undeva la 3% și pe termen foarte lung. Foarte mulți nici nu-și plătesc această sumă, iau câte 50.000, 60.000 de dolari credit, fac facultatea și pleacă din Noua Zeelandă. Pleacă definitiv, Pleacă definitiv și nu se consideră infracțiune. Ciudat, adică ar trebui, pentru că ai înșelat sistemul. Statul neozeelandez până acum nu s-a organizat ca să fie juridic, să dea în judecată personal pe cei care le-au tras astfel de țepe. Da. Vreau să vă spun că străzile sunt oarecum ca în România, pe aici, din câte am văzut. Ne spuneai că nu sunt autostrăzi. În insula de sud, autostrăzile se numesc niște centuri în jurul orașelor mari pentru a face traficul mai fluent, dar centura se termină în 10-15 km, atât. Între orașe, când mergi 100 km, sunt drumuri pe două benzi, atât, care sunt în lucru, 50 la oră, 30 la oră, îți pune semaforul, te oprește. Noua Zeelandă ca infrastructură este mult în urma unor țări considerate lumea a treia și nu cred nu-i va prinde niciodată din urmă. Plus, calea ferată este o comedie. Nu există trafic pentru persoane. Nu există trenuri de persoane, nu există. În ambele părți? Ambele părți. Nu există călătorii care se meargă cu trenul. Iar ca și marfă, trece un tren la 2 ore. Când ved copiii trenul, sunt bucuroși și fac cu mâna, așa este de rar. La 2 ore sau la 2 zile? La 2 ore. Așa estimez eu. Eu dacă îl văd o dată pe săptămână și circul mult, da. Uite acum merge mult, să vedem dacă vedem vreun tren. Până acum n-am văzut niciunul. Da. Calea ferată undeva în stânga, acolo o vezi, dacă te uiți. Da. Te poți uita și bine că trebuie să fii norocos rău să vezi pe un tren. De marfă, bineînțeles. Care duce de obicei cărbuni pentru fabrice de lapte praf. Cam asta se transportă. Spunea Remus o chestie foarte interesantă mai devreme. Poți să bei 2-3 beri din acelea mici și să conduci fără probleme, adică marja
Este foarte mare. Limita de alcool Limita în de sânge alcool, de fapt, da. este mare. Eu nu sunt un om de proporții mari așa și cu 3 beri de multe ori m-a oprit și am fost sub limită. Chiar aproape o sticlă de vin, aceeași treabă sub limită. Deci este o limită uriașă și dacă ești și un om corpulent, este foarte rar, foarte rar să auzi că cineva a fost reținut pentru alcool. Și de obicei când cineva nu mai poate să meargă, deci fie nu poate să meargă, fie nu poate să vorbească, sunt cazuri în care sunt foarte evidente. Trebuie mult alcool ca să... Pentru mine, venind din Europa, este ciudat să aud aceste lucruri. Adică poți să conduci și să ai sticla de bere cu tine, te oprește poliția, nu-ți face nimic. E ciudat pentru mine, dar Încă ceva. funcționează sistemul așa aici. La mașini nu suntem obligați să avem asigurare. Nu e obligatorie asigurarea, mă? Nu, absolut niciodată. Deci, că am asigurare sau nu am, asta este problemă personală. Nu mă întreabă nimeni de absolut nimeni că am asigurare sau nu am asigurare. Poliția niciodată pe nimeni nu întreabă că are sau nu are, pentru că nu e obligatoriu să aibă. Dacă am verificare tehnică și kilometri de motorină, pe care nu i-am de obicei și rar când poliția verifică, îți dă o amendă și îți dă cam 28 de zile să-ți plătești ce ai de plătit sau să-ți faci verificarea. E foarte. Și în caz de accident, dacă nu ai asigurare, cum se procedează? Atunci e problema. Atunci este momentul în care cei care o decis să aibă asigurare, da, sunt liniștiți. Dacă nu ai asigurare, trebuie să plătești din banii tăi. Am înțeles. Paguba adică provocată. nu ai asigurare, dar în caz de accident ești responsabil. Adică trebuie să ai asigurare în mod normal, dar dacă nu ai, e pe riscul tău. În schimb, văd foarte multe ferme, văcuțe peste tot, oi, parcă am fi în Elveția, peste tot. Ceea ce vedem în jur sunt ferme de vaci și pe stânga și pe dreapta sunt ferme de vaci. Acele oi sunt numai pentru mâncarea fermierului. Atât. Am înțeles. Cum am și eu câteva oi pe jurul casei pentru mine. Fabrică de lapte în stânga. Din păcate a început ploaia. Sunt străini în această zonă? Sunt străini care dețin ferme sau care au activități? Sunt olandezi, deci olandezii au venit aici de mulți ani de zile și au foarte multe ferme de vaci. Și înaintea olandezilor, cei care au venit au fost irlandezi și scoțieni, dar a fost o imigrație după război din Irlanda și Scoția. Olandezii au venit după anii 70. Fermele de lapte în Noua Zeelandă produc atât de mult încât Noua Zeelandă, eu cred că este cel mai mare exportator de lapte din lume. Prețul laptelui din Noua Zeelandă dictează prețul laptelui mondial. Compania de lapte din Noua Zeelandă este singura din lume care vinde laptele la licitație. Motorina este scumpă? Motorina este ieftină, consider eu, mai ales în zona mea, pentru că portul unde se descarcă e chiar orașul Timaru, lângă care stau eu, deci mă plătesc pe ea cam $1,5 neozeelandezi. Pe măsură ce merg mai departe, este tot mai scumpă. În Christchurch în jur de $2 deja. $2 în jur de 5 lei. 5 lei 50 maxim acum. Trecem râul Waitaki acum, un râu foarte frumos cu o vărsare la ocean fantastică. Toată apa asta este apă din ghețari, din topirea ghețarilor, care sunt cam la 200 km în dreapta în munte. Relativ aproape. Sigur, e foarte aproape. De aici și aerul rece. Aerul rece, Astăzi umezeala, e frig. comparativ cu ceea ce cred mulți, Noua Zeelandă nu e o țară tropicală și apa oceanului nu este de făcut baie în ea. Nu. E frig. E frig. Se aseamănă ca și climă poate cu sudul Americii de Sud, cam acolo este asemănarea. Deci ultima destinație după insula de sud a Noii Zeelande, unde este? Este Antarctica. Antarctica, exact. Și se desprind foarte des iceberguri care plutesc și uriașe, deci iceberguri de sute mii de tone, care, puteți seama, răcesc oceanul în timp ce merg. Ferme de vaci, la fel pe stânga și pe dreapta, peste tot. Ai văzut semnul l-ai filmat, dar nu l-ai observat? Deci, report wallabies. Aici este zona în care sunt cei mai mulți wallabies, care sunt niște canguri mai mici puțin. Singura zonă din Noua Zeelandă unde sunt canguri, wallabies. Iar dacă îi vezi, trebuie să anunți? Trebuie să anunți de obicei că este o agenție specializată cu exterminarea lor.
ca și alte animale, sunt pe lista de exterminare, printre care, paradoxal, poate și căprioara și capra neagră. Păi de ce vor să le extermine? Pentru că, în primul rând, nu au prădători naturali și se mulțesc foarte mult și distrug vegetația. Mănâncă Dar mult. nu e o măsură prea drastică, adică să-i extermini, poate îi menții sub control. Măsura e bazată pe numărul lor. Nu, de trebuie să-i... Singura mod de a controla este să-i împuște cât mai mult, să-i otrăvească. Efectiv, să-i aruncă otrăvul în elicopter, parcă se numește 10-20 otrava, așa. O aruncă din elicopter sub formă de morcovi otrăviți sau stilozi otrăviți sau grâni otrăvite și animalele mănâncă și mor. Din păcate, otrava ajunge și în fermele de la munte și mor multe oi și chiar și vaci mor de carne din cauza asta. Multe povești sunt pe tema asta, dar guvernul a decis că e cea mai bună soluție. Sunt frumoși cangurii și capra neagră e frumoasă, dar păcat. E frumoasă, dar sunt foarte prea multe. multe. Înțeleg. Sunt turme. Sunt turme și mănâncă vegetația și versanții de munte ajung să fie goi și eroziunea fantastică. Tu nu ai fost la munte să vezi că aici grohotișurile nu se mai gată. Și cad munții cu totul, s-au dus cabane după cabane spălate de grohotiși, că caprele negre și căprioarele mănâncă iarba de numai. O altă problemă care ar trebui rezolvată este nu au o vegetație corespunzătoare. Dacă ar introduce, de exemplu, plante ca afinele sau coacăzele de munte, care acoperă și țin și țin piatra pe munte, sau jnepenii, la fel, poate că ar ajuta foarte mult, dar uite, nu există. Din cauza asta, în Noua Zeelandă, vânătoarea este la mare vogă. Să mergi la vânătoare, oricât. Să mergi la vânătoare este ceva foarte ieftin. Îți scoți permisul de armă în care e valabil o viață întreagă, armele sunt ieftine, poți să mergi să împuști fără nicio aprobare, fără nicio licență, în afară de permisul de armă. Fără nicio restricție. Nicio restricție. Nici măcar nu ești obligat să cari animalul care a împușcat. Dacă vrei să pentru trofeu, iei la capul și restul poți să-l lași acolo. Foarte mulți combină acest hobby cu utilul, pentru că e o sursă foarte bună de carne. Exact, da. Carne, blănuri poate la diverse animale. Nu prea se agită pentru blănuri, dar carnea e foarte, foarte bună. Mulți merg la vânătoare și aleg numai animale tinere și le duc pentru carne. Împușcă 2-3 și o aleg pe cea mai tânără, că nu poți să cari totul cu spatele. Haideți să mergem mai cu viteză, să vedem dacă ne oprește poliția. Uite, punem pe 124 cruise control și să vedem dacă ne oprește poliția. Hai să nu ne oprească. Hai să vedem dacă ne oprește. Facem o interacțiune cu poliția. Uite, băut la volan și cu viteză, să vedem cine face. Pentru cârcotaș, berea este fără alcool. Fără alcool, da, zero alcool. Prețul vacilor aici este foarte, foarte ieftin comparativ cu România. Deci, abatoarele... Te referi la carne sau la în viu? Indiferent. Uite, vă dau exemplu. Acum am cumpărat vaci foarte frumoase, la peste 500 kg. Am plătit pe ele $2,6 pe kilogram la viață. Da? Da. Cât e prețul în România? Hai să vedem. Eu, sincer, nu știu, să ne lăsați în comentarii prețul în viu. 2,6 dolari neozelandezi. Aproximativ 1,30 euro. 7 lei, undeva pe acolo. Ce importatori, haideți și luați de aici, că este ieftin ca braga. Poți să iei, Sigur, vii aici, faci comandă, abatorul ți le pregătește, livrează, ți le bagă la container frigorific și dacă vrei în viață, sunt vapoare că ți le duce în viață. Nu știu exact prețul la transport. Dar bagă câte 30.000 de animale într-un vapor. Cred că este cel mai ieftin din toată lumea. Nicăieri în lume nu găsiți așa ieftin ca aici. Iar un alt aspect foarte important, animalele aici arată foarte, foarte bine. Nu sunt închise, ați văzut și în fermă condițiile, ați văzut cum trăiesc, sunt libere, aproape sălbatice. Mare avantaj, nestresate. Carnea nu are miros de bălegar sau de grajdi. Da. Animalul stă în padoc, afară, în aer liber, cu porții zilnice le mutăm. Bălegarul este minim. Stai în padoc, nu simți mirosul de grajdi. Am fost, toată ziua am stat în fermă și
nimic. La fel și oile din Noua Zeelandă stau pe Același dealuri lucru. împrăștiate, nu grămadă. Nu au miros de carne de oaie. Dorm afară, Da. în ploaie, în vânt, nu contează. Da? Sunt sănătoase, nu au nicio problemă. Tocmai ți-am arătat un adăpost pentru viței. Era Da, un gard. Un gard, practic, în mijlocul Un gard de un câmpului, metru. Un gard, da, care îi proteja pe viței de vânt. De vânt, Și atâta treabă. Un alt lucru interesant pe care l-am aflat despre Noua Zeelandă, vorbeam zilele trecute, doar că nu am filmat, este legat de asigurările de la locul de muncă. Funcționează total diferit față de sistemul pe care îl avem în restul țărilor din lumea asta. Este vorba de ACC, care este o asigurare în caz de accident, în primul rând. Accident se poate fi nu neapărat la lucru, nu este de la locul de muncă, accident de circulație, accident la fotbal, la vânătoare, la pescuit, orice fel de accident. Ai alunecat în baie, la duș, ai căzut, ți-ai rupt piciorul, este accident. Dacă ești salariat, îți plătește și ești în incapacitate totală de lucru cu certificat de doctor, îți plătește salariul în full o perioadă destul de lungă. Apoi, după vreo 3-4 luni, când începi să poți lucra ceva, scade la 75%, după la 50% și până te reintegrezi la muncă tot înapoi. Dacă nu lucrezi, nu te poate plăti pentru că tu nu ai avut venit. Da, nu ai cotizat. Da, are toate problemele medicale sunt acoperite. Medicale, da. Dacă ai nevoie de operații, de medicamente, de Totul e gratuit. tratamente, de fizioterapie, după aceea este gratuit. Doar că nu primești bani lunari o perioadă Doar de că nu timp. primești bani lunari. Eu, de exemplu, personal, eu n-am mai avut salariu, să iau salariu sau să încasez bani de foarte multă vreme și în ultimul an am avut 3 accidente. Mi-a rupt piciorul, mi-a întăiat degetul și m-am lovit la cap, mi-a rupt nasul. La fotbal, de 2 ori la fotbal, nu? Deci Și odată- am intrat pe asigurarea asta medicală, care, eu sunt, cum se spune, self-employed, adică sunt angajat singur și am un salariu declarat pe hârtie care nu mi la loc niciodată. Îmi iau bani din business cât îmi trebuie să trăiesc, să îmi văd de treabă. Exact. Dar pentru că pe hârtie mi-am alocat 100.000, atâta mă plătește asigurarea pe săptămână. 100.000 împărțit la 52 de săptămâni, atâta îți dă pe săptămână. Și uite, de 3 ori anul ăsta am fost plătit aproape non-stop de asigurare pentru accidente. Și încă acum sunt plătit. 3 accidente Nu poți să conduc cu o mână, uite că o mână este ocupată. Dacă mergi a 4-a oară, zic oamenii că o faci intenționat să le iei banii. La noi, sau în general, asigurarea pe care o ai la locul de muncă nu e valabilă și în afară. Dacă te-ai accidentat la muncă, ok, e valabilă. Dar dacă tu, în afara programului sau un weekend ai mers și ai jucat fotbal și te-ai lovit, e treaba ta. Ok. Aici văd că lucrurile sunt diferite. Și Am o întrebare și nelămurire, o googlim acum, dacă această asigurare plătește cheltuielile medicale și la turiști. Haide să vedem. Google, te rog. să vedem, nu știu ce să zic. Eu cred că da. Acoperă cheltuielile medicale pentru turiști în caz de accident. Sistemul CC este un program guvernamental tip non-fault, adică că nu e vina ta, ceea ce înseamnă că oferă sprijin pentru tratament și reabilitare indiferent de cine a fost vinovat pentru accident. Acest lucru se aplică tuturor persoanelor aflate în Noua Zeelandă, inclusiv vizitatorilor temporari. Da, deci mulți nu știu treaba asta. Așa că, în teorie, nu ai nevoie de o asigurare de călătorie în cazul în care vii aici, din punct de vedere medical. Sigur că da. Pentru că primești totul Iar spitalele, la spital ai acces gratis ca turist. Da. Și ca turist, ceea ce e important. Tratament medical, de exemplu, consultații, intervenții chirurgicale, medicamente, transport de urgență, ambulanță sau elicopter, îngrijire ulterioară, reabilitare. Știu personal că am fost echipamente medicale. Ceea ce pot să spun personal, deci la Search and Rescue am căutat străini pierduți, da, și indiferent că ești neozelandez sau străin,
Nu faci nicio diferență între ei. În zona asta și în alte locuri din Noua Zeelandă se întâmplă o schimbare majoră în peisaj. Apar o grămadă de păduri. Ce se întâmplă? Au plantat copaci sau... Ce se întâmplă? Ferme de oi așa de pășunat se cumpără de companii internaționale și se plantează în păduri. Prețul pământului a crescut foarte mult din cauza asta. Numărul de oi a scăzut cu 25% în ultimii 10 ani. 25%. Numărul de vaci cu 10%. Deci suprafața de pământ agricol scade puternic. Guvernul actual încearcă să stopeze treaba, dar sunt contracte făcute pe anii ce urmează și e greu de acționat. Ce tip de copaci plantează sau cu ce este înlocuit? Pin. Se plantează pin ca să se exploateze creditele de carbon. Deci companii care poluează în lume într-un fel sau altul, companii aeriene combinate industriale, sunt obligate fie să dovedească că produce oxigen, fie să plătească un fel de taxe. Dacă ei dovedesc că au anumite hectare de pădure, nu mai plătesc taxele și este foarte convenabil ca ei să cumpere aici pământ cu $14.000 pe hectar, să planteze pin cu încă 5.000 pe hectar, deci cu 17.000 pe hectar și-au plantat un hectar de pin și scapă de plătit o grămadă de taxe pentru poluare. În România avem o mare problemă cu lucrul acesta, adică pădurile au dispărut și acolo ar fi loc suficient să vină o astfel de companie și să planteze. În România mă tem că au dispărut practic, dar ele încă există pe hârtie. Da, aici și cineva încă încasează bani pentru acele păduri, dar ele nu mai există. Trafic foarte prost astăzi, foarte prost trafic. Cred că mulți studenți merg la Dunedin, la facultate astăzi, când mâine încep cursurile. Că normal, duminica nu e așa de aglomerat, e mai lejer, Am încercat dar n-am reușit să țin viteza. Cât de frumos se vede, am ajuns. Aici este intrarea, 7:30, 17:30. O rezervație naturală, nu? Din câte înțeleg. E cineva pe aici sau? O să fie, poate 2-3 turiști, că am văzut 2 mașini acolo. Nu la turiști mă refer, la autorități, dacă trebuie să cumperi bilet sau ceva. Nu, e gratis tot. Mă gândeam că e cineva care are grijă de pinguini, e o asociație care se ocupă și face niște căbănuțe la pinguini și, uite, întreține poteca, mai spreiază, mai una alta. Liber. Liber. De obicei aici veneam la pescuit. Dimineața stăteam toată ziua acolo și pescuiam și... Întreb pentru că ți-am spus, nu-mi place să vizitez grădini zoologice. Da, nu, aici nu este... Animalele sunt libere, Exact. Nu le hrănește nimeni, vin aici pentru că de sute de ani să aciuiesc pe peninsula asta. Nu poți să le atragi pe animale sălbatice să vină singuri aici. Acum să vă uitați în stânga și în dreapta, fiecare vă uitați, scanați că... Pot fi pe oriunde. Nu sunt ușor de găsit. Uite ce frumos se vede de aici. Bănuiesc că sunt electrice gardurile, nu? Nu, pentru că nu au izolatoare, vezi? Ăsta nu e, poate ăla să fie electric, ăla are izolatoare. Uite-le, focele, Andreea. Văd focele, sunt acolo jos. Avem noroc de această dată și sunt mai multe. Este foarte frig, dar și foarte frumos în același timp. Și ăla de sus de acolo, e focă sau pinguin? E pui de focă ăla de sus, da, e pui de focă. Da. Și una mai mare aici. Ia priviți-le. Acolo avem un pui de focă. Una mai mare aici. Alta în apă. Mergem acolo jos. Prieteni, am găsit focile. Am venit la capătul lumii pentru asta. Bate foarte tare vântul. Vedeți cum doarme liniștită. Sunt foarte, foarte multe aici. Aceasta se scarpină. Avem și apusul în spate. O adevărată frumusețe. Te-ai speriat, da? Bate vântul foarte tare. Îmi cer scuze dacă sunetul nu o să fie tocmai ok, dar asta este. Priviți cât de frumos se vede, ce priveliște. Avem parte și de un apus, chiar dacă sunt nori
pescăruși și foarte, foarte multe foci care dorm liniștite. Este casa lor, practic, în această zonă. Nu vreau să ne apropiem foarte mult pentru că nu vreau să le deranjăm. Aici veneam de multe ori la pescuit, de aici bang bang, direct la ocean. Și treceam încolo, mergeam până la capăt, încă în cam 500 metri și acolo e foarte frumos. Pot fi agresive? Nu, Nu. nu, dar deci să nu te apropii să le Da, deranjezi. da, asta știu, pentru că să nu Nu le mușcă, deranjezi. nu, nici vorbă. Nu Masculii atacă. vor să te sperie, dar nu am niciodată atacă. nu atacă, nu vine mă. Și atât, da, da, Atâta. da. Intimidare, mă. Da, nu Big mușcă. Mama, Big Mama, always. Nu-i nisip văd. de la fin, alb, e different color, portocaliu, Auriu, da, mă, ai auriu, bine zis. golden. Poate găsim și aur. E o zonă foarte bogată în aur aici. Și s-a găsit foarte mult aur și îți arăt și unde și cum. Deci în trecut și acum, dacă așa la via, la low tide, uite aici sunt, urmărești unde s-a închegat lava vulcanică, vezi? Da, da, da. Și și cuarțul ăsta din loc în loc are aur aglomerat. Mergem puțin pe plajă, pe acest nisip, mai mult pietriș, plin de alge. Sunt peste tot, trebuie să fim atenți pentru că dăm peste ele. Fiecare își protejează locul, nu vrea să o primească și pe cealaltă. Avem câteva și în apă. Sunt care își arată și colții. Da, mă, da, nu vă deranjăm. Doar vă admirăm. Priviți ce frumusețe! Un adevărat spectacol, dragi prieteni. Ce vă spuneam eu că trebuie să fiu atent pentru că nu le vezi, tocmai m-am speriat de una. Era să calc pe ea, dormea liniștită, iar eu am deranjat-o. Nu le vezi, trebuie să fii atent. Cam asta a fost, o să plecăm. Le mai vizităm o dată pe acestea care au urcat aici și se relaxează pe iarbă. Chiar dacă nu sunt periculoase, agresive, așa ni s-a spus, este bine să păstrăm o distanță considerabilă. Nu ai vrea să fii mușcat de o astfel de focă. Înțeleg că spitalizarea sau asistența medicală este gratuită chiar și pentru turiști, dar cel mai bine este să nu ajungi acolo. Sunt și pinguini în această zonă, ar trebui să îi vedem. De fapt, am văzut doi, doar că erau foarte departe. Nu știu dacă să fim atât de norocoși, dar am văzut foarte multe foci, ceea ce este extraordinar. Văd că oamenii au plantat. Posibil să-i găsim așa prin iarbă, să dăm peste un cuib, cred că mai mult printre stânci. Nu știu exact, vedem. Dacă îi vedem noi, o să-i vedeți și voi. Am vrut să bem ceva aici, dar din păcate este închis. S-a înserat, cu toate acestea se vede foarte frumos. Pe această parte nu mai bate vântul atât de tare, este mai liniștit. Foarte frumoasă și Noua Zeelandă, este altceva. Diferită de Australia, se aseamănă pe alocuri, dar foarte puțin, foarte puțin. Poate greșesc sau aceasta este, cel puțin aceasta este prima impresie. Ok, cheers. Noroc. Am făcut un popas. Cheers. Foarte bun. E foarte bun. Am dus și mai bun. Noi suntem cu roșu, Pinot ei cu Noir pinul și alb. Riesling de Pentru Noua că Zeelandă. ne-am luat miel. Iar voi aveți, ți-a luat pizza Pizza. și fructe de mare, cred că și ăla, nu? Am terminat prea repede cu focile și pentru că cei pinguinii mici apar noaptea târziu,
O să întârziem să bem un pic de bere, un pic de ce-i berea asta? Vin. Berea asta de fapt e vin și așa. Am băut berea înainte, acum suntem la felul 2. Și să mergem după ce Mergem mâncăm. după, când se întunecă bine, după 8 jumate, e cel mai bun timp să îi prindem. So you pick what you want and then you give him the rest. Sounds good. A venit mielul, arată foarte, foarte bine. Mi s-a spus că nu ai cum să vii în Noua Zeelandă și să nu încerci carnea de miel. Arată bine, ce drept. Pizza cu salmon. Iar aici, hai că arată bine. Pește, top. Yeah. We can share it. It's a big portion. E prea mult? Oh yeah. Yeah, very good. Foarte, foarte, foarte bun. Raget? Dacă nu știai ce mănânci, știai că este miel? Nu. Se desprinde de pe os. Very good. Gata, masa a fost delicioasă, foarte, foarte bun. Acum sperăm să găsim pinguinii, Da, să-i vedem. da. Îi căutăm, întoarcem pietrele cu curul în sus și îi găsim. Extraordinar localul. Tare. Sunt peste tot foarte mulți pinguini, micuți. Nu credeam că o să-i mai vedem. Nu vreau să-i speriem, sunt acolo. Ia priviți-i. Se aud foarte mulți pe aici. Acolo au cuibul. Îi avem aici în interior. Se ascund pe sub această podea. A fugit. Pe aceștia vedem mai mult seara, motiv pentru care am venit pe înserat. Priviți-l pe acesta, sunt doi de fapt, în cuplu, două frumuseți, se ascund între pietre, au cuiburile aici, albaștri, ce frumoși sunt, extraordinari. Ce fel se aud, sunt peste tot în aceste pietre. Alții doi, aceștia nu fug, sunt curioși și ei, albaștri, au aripile albastre. Aici este cuibul, sau sub aceste pietre. Pare că le este frig. Curioși. Another one here. Another one here? Yeah. Oh yes. What are you doing there? So cute. He's eating grass. Eating something. Yeah. Yeah, it's here. Din păcate lumina nu ne mai ajută, este târziu, o fabrică de whisky. Ia vreți, am găsit și aici, pe calea ferată 2. Sunt peste tot în această zonă. Nu vreau să-i sperii.
Aici au cuibul. Vă spuneam, aici avem fabrica de whisky, acolo este o gaură, un alt vinguin. Cum se numește zona? Portul, zona the Old Port, Ai zona Harbor portului, Street. da, din orășelul Omaru. Omaru. Foarte frumoase clădirile. Asta era strada principală din oraș, când era Omarul cel mai important port din zonă. Și acum e ca un tot centru comerțul. istoric. Tot comerțul cu ce veneau, cu ce plecau, oameni care vreau să lucre pe vapoare, oameni care lucrau cu ziua, de aici ai luat pe toți. Și acum văd că sunt multe puburi. Da, bănuiesc. da, Puburi, nu chiar restaurante. puburi, În spate am văzut. Sunt magazine, bakery, coffee shop, deschise până pe la 5, mai mult pe weekend decât în daily, știi? Păi da, că și aici același lucru. Programul Da. scurt, la 5 tot închis. Cred că e momentul să mergem pentru că în ritmul ăsta ne apucă ziua aici.